Bun găsit din redacția Recorder! Eu sunt Anca Simina și vă propun un tur virtual. Urcăm în ultimele avioane private închiriate de stat pentru președintele Iohannis ca să coborâm apoi în realitate. Realitatea în care România se dovedește singura țară din Uniunea Europeană în care președintele merge cu avioane private ca apoi să secretizeze costurile. Dacă vă amintiți, în mai publicam pe Recorder o demonstrație. La începutul primului său mandat, Klaus Iohannis zbura cu Tarom, iar președinția își asuma la vedere cheltuielile, până la virgulă. Așa ne închipuiam acum 9 ani că arată România normală. Dar undeva acest film s-a rupt. Acum suntem în filmul în care președintele nu se mai poate deplasa nici măcar de la Constanța la Sibiu fără un avion de lux plătit din bani publici. Așa a ajuns în prima jumătate a acestui an la 5 tipuri de avioane diferite din game de top, închiriate în 5 luni. Ce ne-am tot întrebat și noi e cât costă un astfel de zbor, de când au intrat avioanele private în normalitatea prezidențială și cine a decis că toate acestea devin brusc secrete. De la Cotroceni vine periodic același răspuns. Fiindcă așa este legea. Afirmația e falsă și vom arăta de ce. Mulțumesc. De altfel, am identificat mai multe neadevăruri în discursul recent al președintelui și al instituției care îl servește. Le vom demonta cum îi place lui Klaus Iohannis să spună: pas cu pas. Să facem, deci, primul pas. Un Embraer Legacy 600 înmatriculat în România ateriza la Londra pe 4 mai. La bordul aeronavei închiriate de la Toyo Aviation se aflau președintele Iohannis și prima doamnă a României. Erau invitați printre zeci de demnitari de rang înalt la încoronarea regelui Charles al III-lea al Marii Britanii. Președintele României alegea să se numere printre liderii care treceau cu vederea sugestia Casei Regale Britanice de a lua curse comerciale pentru a reduce aglomerația de pe aeroport și poluarea. Închiria așadar un avion privat de 12 locuri. Ca jurnaliști am vrut să vedem în ce măsură închirierea unui business jet și pe deasupra secretizarea costurilor de călătorie mai sunt pe undeva considerate normale, cum se întâmplă la Cotroceni. Ca să facem o comparație, am început să trimitem scrisori către președințiile lumii prezente la încoronare. Am întrebat același lucru: cât timp au stat președinții la Londra, cu ce au ajuns acolo și cât a plătit fiecare țară pentru această călătorie. Să vă arătăm ce ni s-a răspuns. Există mai mulți lideri europeni care au ajuns la Londra cu zboruri de linie obișnuite, deși unii aveau un avion oficial la scară. Președinții din Cehia, Estonia, Finlanda, Irlanda, Islanda și Letonia au procedat așa fie pentru a reduce costurile, fie pentru a da un exemplu de acțiune personală dincolo de discursurile despre protecția mediului. Cel mai surprinzător răspuns ne-a venit din Cehia. Proaspăt alesul președinte Petr Pavel nu doar că a mers cu o cursă regulată British Airways, dar și-a cumpărat pe banii proprii biletul personal și pe cel al soției. Ne-a trimis chiar copiile după rezervare. Pentru președinția cehă, cheltuielile s-au restrâns astfel la 1775 de euro, cât au costat cele 3 bilete pentru staful care a însoțit cuplul prezidențial. La Praga, președintele are un avion oficial disponibil, dar la costuri mari, motiv pentru care a început să facă în ultima vreme plane sharing cu țări din regiune. Într-una din aceste curse apare la bord și Maia Sandu, președinta Republicii Moldova. Spre încoronarea de la Londra, însă, Maia Sandu a mers și ea cu avionul de linie, iar președinția de la Chișinău ne-a dat în detaliu toate costurile acestei deplasări, chiar și pe cele nesolicitate, precum cazare și diurnă. La fel, președinta Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, și președintele Consiliului European, Charles Michel, au zburat la Londra cu avioane de linie. Costurile biletelor ne-au fost date până la virgulă, sau, acolo unde birourile prezidențiale n-au făcut-o, neavând nicio obligație față de jurnaliștii străini, ne-au asigurat că sunt în limitele obișnuite de cheltuieli pentru curse de linie regionale. Avionul de linie n-a fost însă o regulă în Europa, ci mai degrabă o chestiune de mesaj politic. Președinții dezinteresați să transmită un astfel de mesaj au ales confortul și au urcat în avioane de stat pe care le aveau oricum la dispoziție.
Cu zboruri guvernamentale au ajuns la Londra 9 lideri europeni, din țări vest-europene, al Franței, al Germaniei, al Italiei și al Portugaliei, iar din Europa Centrală și de Est, al Greciei, al Poloniei, al Slovaciei, al Sloveniei și al Ungariei. Cert este că niciun alt șef de stat din Uniunea Europeană, în afară de Klaus Iohannis, nu a mers cu un avion privat, închiriat special pentru acest drum. Și acum să ne întoarcem la realitatea românească. Un lucru știm deja. Deși făcute din bani publici, cheltuielile de zbor sunt considerate secrete de serviciu. Și orice insistență din partea opiniei publice pe acest subiect e luată aproape ca un atentat la siguranța națională. Chiar nu-mi imaginez că vreți să încurajați pe cineva din administrația prezidențială să încalce legea. Cred că ar fi chiar culmea. Culmea transparenței, ceea ce e încă de neconceput la Cotroceni. Am vrut totuși să vedem până unde ajunge la noi cealaltă culme, a secretizării, așa că am cerut administrației prezidențiale să ne comunice măcar durata exactă a deplasării cuplului Iohannis la Londra. Ni s-a răspuns cu fermitate că și acestea sunt informații clasificate, la care vom avea acces abia în 2033, căci aflăm acum de la președinție, termenul de clasificare a secretelor sale de serviciu este de 10 ani, nu cât unul, ci cât 2 mandate prezidențiale. Pentru moment, președinția ne face favoarea de a ne servi o aparență. Din postările de pe conturile de social media și de pe site-ul oficial, ar rezulta că președintele și prima doamnă ar fi stat la Londra 2 zile, pe 5 și pe 6 mai, atât cât au avut program oficial, și atât cât au rămas în Marea Britanie toți liderii europeni care au venit cu avioane oficiale. Dar realitatea e alta și arată ca un city break. Avionul privat care a dus cuplul prezidențial la încoronare a decolat pe 4 mai de la Otopeni și s-a întors pe 6 la Sibiu și pe 7 mai la miezul nopții la București. O arată clar arhivele de zbor păstrate pe Flight Radar și afișate public ca o ofensă directă la adresa așa ziselor secrete prezidențiale. Așadar, putem număra deja 3 zile, ceea ce nu înseamnă doar timp din agenda celui mai important om în stat, ci și cheltuieli mai mari. Nu putem pune la socoteală noaptea petrecută la Sibiu, dar rămân totuși câteva date clare. Administrația prezidențială a plătit cazarea la Londra pentru 2 nopți în loc de una, iar avionul privat pentru 3 zile cel puțin în loc de 2. Ne-am întrebat în acest punct dacă ar fi fost o alternativă cu costuri reduse, într-o țară fără o aeronavă prezidențială. Răspunsul a venit indirect din situația în care s-a aflat Casa Regală a României. Custodele coroanei, majestatea sa Margareta și principele Radu, invitați la încoronare ca rude ale regelui Charles al III-lea, și-au luat bilete la clasa business pentru cursele Tarom din 4 și din 8 mai. Drumul i-a costat 9.750 de lei, adică mai puțin de 2.000 de euro, cu deosebirea că n-a fost plătit din bani publici. Din orice unghi am privi, în comparație cu tot restul Europei, președinția României pică așadar testul de transparență și pe cel de adecvare. Dar să facem și al doilea pas și să vedem cât ajunge să coste un zbor de tipul celor intrate deja în rutina președintelui României. Pentru a ajunge la estimări realiste, am apelat la profesioniști din piața europeană de profil și am cerut de la mai multe companii de charter din lume oferte pentru aeronave identice sau similare cu cele închiriate de administrația prezidențială pentru Klaus Iohannis în primele 6 luni ale acestui an. Pe baza tarifelor de operare a acestor aeronave, am ajuns la costurile estimative ale fiecărui zbor, luând în calcul inclusiv escalele la Sibiu. Vedem aici estimarea pentru primul zbor prezidențial din acest an. Acestor costuri li se adaugă de regulă o marjă de profit de 10%, ca și alte câteva cheltuieli specifice aeronavelor de lux. Când comanzi un astfel de avion, plătești de pildă și zborul de poziționare, adică drumul aeronavei din punctul în care se află până pe aeroportul de pe care decolezi. Ori s-a întâmplat ca avioanele aduse președintelui României să vină din Franța, din Elveția sau chiar din Suedia, iar președinția să-și asume aceste costuri. Apoi sunt costurile cu telecomunicațiile speciale, dar pot fi și costuri suplimentare pentru catering, dacă la bord se comandă delicatese.
Dar să revenim la voiajul prezidențial către Londra și la avionul Embraer Legacy 600 cu care Klaus Iohannis a ajuns acolo. Calculele estimative pentru funcționarea acestei aeronave cu un echipaj de 3 membri și cu 6 pasageri la bord indică un cost aproximativ de 60.000 de euro pentru drumul dus-întors. Cu marja de profit și cu acoperirea zborului de poziționare din Nisa, tariful urcă spre 85.000 de euro. Fără escala la Sibiu, s-ar fi putut economisi cel puțin 5.000 de euro. Acum să mai privim odată tabloul general. Dacă Estonia, Cehia, Letonia și Finlanda au păstrat costurile de zbor la aproximativ 2.000 de euro, România, cu un PIB pe cap de locuitor sub al acestor țări, și-a permis să cheltuiască de peste 40 de ori mai mult. Și n-a fost o excepție. Numai în prima jumătate a anului, președinția a plătit pentru 15 astfel de zboruri externe cu avioane private. Să luăm de pildă acest Dassault Falcon 8X. Aeronava VIP de 14 locuri închiriată de la Global Jet Luxemburg îl prelua pe Klaus Iohannis de la Sibiu pe 27 iunie, să-l ducă la Rotterdam la un dineu în pregătirea summitului NATO. Președinția alegea un avion care se poate transforma ușor într-un dormitor aerian în condițiile unei călătorii de numai 2 ore cu o delegație restrânsă. Fabricat acum 3 ani, avionul e descris de compania care îl are în proprietate drept un standard de confort al momentului. Cu un echipaj de 3 oameni și 6 pasageri la bord, zborul comandat de președinție cu astfel de aeronavă costă aproximativ 115.000 de euro. Dacă se adaugă profitul și zborul de poziționare de la Geneva la București, costurile urcă la peste 170.000 de euro. Un alt Dassault Falcon, un 7X cu același nivel de confort, făcea în luna mai drumul București-Reykjavik-Sibiu pentru o reuniune internațională pe care președintele o prelungea cu o zi peste programul oficial. Un drum estimat de profesioniștii din domeniul contactați de Recorder la peste 195.000 de euro și care poate ajunge cu tot cu chemarea aeronavei de la Paris la București la peste 260.000 de euro. Cele două aeronave Dassault Falcon par însă miniaturi pe lângă aeronava VIP care l-a dus pe Klaus Iohannis în primăvară în turneul asiatic și în cel sud-american. Deja cunoscutul Boeing Business Jet 737 Extended Range are un cost minim de funcționare de 22.000 de euro pe oră. Numai conexiunea la internet urcă prețul fiecărei ore cu aproximativ 1.000 de euro. Cu un echipaj redus și servicii obișnuite de catering pentru 20 de pasageri, cu drumul avionului adus de la Paris, turneul președintelui prin Asia din luna martie depășește 1.000.000 de euro. Interesant e și că dacă nu ar fi făcut un ocol la Sibiu, costul s-ar fi redus cu cel puțin 35.000 de euro. Diferența vine nu doar din prețul combustibilului sau din tarifele mai mari de aterizare. Inclusiv motorul acestui avion pornit în poziția de parcare are costuri semnificative, ceea ce înseamnă că orice escală ori întârziere la decolare costă mai mult. Ori pe 4 martie, în timpul opririi la Sibiu, avionul a decolat cu 32 de minute întârziere față de ora programată. O lună mai târziu, același avion e rechemat de la Paris la București pentru vizitele prezidențiale din America Latină. Se oprește pe rând în Brazilia, în Chile și în Argentina. Cu tot cu zborul de poziționare, acest nou traseu are costuri estimate de peste 1.200.000 de euro. Poate vi se pare că turneele pe alte continente cu avioane VIP trec drept extravaganță. Ei bine, Klaus Iohannis ține să ne demonstreze că se poate și mai mult. Pe 29 iunie, președintele era așteptat să ajungă la Bruxelles la un Consiliu European. E un drum pe care îl face de cel puțin 4 ori pe an, de regulă cu un Embraer Legacy 600, estimat la 60-80.000 de euro, în funcție de scale și de zborurile de poziționare. La acest final de iunie, președintele are însă ghinion. De fapt, ghinionul e al bugetului de stat, pentru că pasagerul Klaus Iohannis nu are decât de câștigat. Obișnuitul Embraer al Toyo dă să plece de la Bratislava spre București pentru a-l lua pe președinte. Aplicațiile de monitorizare ne arată însă că la scurt timp după decolare, avionul se întoarce la sol. Așa că președinția se repliază rapid și apelează din nou la Global Jet. Compania îi pune la dispoziție un Gulfstream 650 Extended Range fabricat anul trecut, un model de top foarte apreciat în industrie și printre cele mai scumpe aeronave de mici dimensiuni din lume.
Ca avantaj suplimentar oferit clienților care își permit să-l închirieze, acest avion e ascuns pe Flight Radar, poate cea mai populară aplicație de monitorizare. Zborurile lui pot fi totuși urmărite pe alte aplicații, mai puțin cunoscute de publicul larg, mai ales dacă îi se știu câteva detalii precum seria și indicativul. Tot așa l-am urmărit și noi. De data aceasta, avionul a fost adus din Suedia și a aterizat inițial la București, unde se afla președintele Klaus Iohannis, prezent cu o seară înainte la un eveniment public. S-a oprit apoi la Sibiu, fără o justificare precisă, dat fiind că ședințele Consiliului European nu presupun prezența partenerilor șefilor de stat. De acolo a mers la Bruxelles. La întoarcere a aterizat nu la București, ci la Constanța, unde președintele a rămas peste weekend la vila de protocol de la Neptun, fără a avea vreun program oficial. Cu tot cu lungul zbor de poziționare, costul acoperirii acestui traseu cu un Gulfstream 650 depășește 200.000 de euro, triplu față de zborurile precedente până la Bruxelles și înapoi. Să facem și o altă comparație. Pentru un drum Bruxelles-București și retur al Ursulei von der Leyen, Comisia Europeană decontează în jur de 3.500 de euro. Explicația e simplă. Președintele Comisiei Europene ia avioane comerciale ori de câte ori este posibil. Pentru același drum făcut de președintele Klaus Iohannis cu avionul privat, președinția României plătește, iată, de 20 până la 60 de ori mai mult. Devenit normalitate la Cotroceni, luxul înghite tot mai mulți bani de la un an la altul, iar 2023 i-a depășit cu mult pe toți ceilalți încă din luna iunie. Aici se ridică însă un mare semn de întrebare. Din costurile estimate de specialiștii pe care noi i-am consultat, zborurile prezidențiale din primele 6 luni ale anului ar fi trebuit să coste mai puțin, cu 1 milion de euro mai puțin. O posibilă explicație vine din costuri suplimentare care nu au fost luate în calcul la estimare. Pot fi costuri cu sistemele de comunicații prin satelit, pot fi taxe de navigație sau tarife de staționare pentru zilele în care avionul e ținut la sol în timpul unei deplasări. Așa cum pot fi în parte costuri pentru cerințele speciale ale pasagerilor VIP. Dar dacă au existat astfel de cereri, n-avem nicio îndoială că au fost clasificate. O altă explicație posibilă este însă acceptarea unui suprapreț, în condițiile unei selecții netransparente de oferte. N-am fi ajuns până aici cu povestea sau la orice fel de speculații dacă președintele Iohannis ar fi decis, după primele articole de presă care semnalau secretizarea de la Cotroceni, să facă publice aceste costuri, ca șef al instituției care le deține. Dar, deși stă în puterea sa, nu a făcut-o. Dimpotrivă, a încercat să joace rolul unui cetățean fără putere. Repet, așa este legea. Ne place, nu ne place, putem să discutăm, poate o modificăm. Noi, Klaus Iohannis, dăm așadar de înțeles că secretizarea nu depinde și n-a depins niciodată numai de noi. De la înălțimea primei funcții în stat, ni se spune că președintele s-a supus cu onestitate unei legi, pe care a fost forțat să o accepte. Așa că al treilea pas care s-a impus a fost să verificăm factual această informație. Mai întâi, am vrut să vedem dacă secretizarea călătoriilor exista înainte de mandatul lui Klaus Iohannis, un lucru pe care chiar Palatul Cotroceni ni-l sugerase. În luna mai ceream public ca administrația prezidențială să explice de ce informațiile privind zborurile președintelui erau transparente în 2015, iar în 2023 sunt clasificate. În loc de răspuns, președinția ne-a anunțat că a început o anchetă internă, ca să lămurească de ce ni s-ar fi dat atunci informații clasificate. Sugera așadar o breșă de securitate, pe care n-a elucidat-o ulterior, în ciuda insistențelor noastre, și mai sugera totodată că exista, încă dinainte de 2015, o lege care să fi impus secretizarea. L-am căutat din acest motiv pe fostul președinte Traian Băsescu, de la care Klaus Iohannis a preluat mandatul, și l-am întrebat dacă a lăsat la Cotroceni vreo regulă care să fi ținut aceste informații la secret. Bună ziua, domnule președinte, Anca Simina de la Recorder sunt. Bună ziua, vă aud. V-am sunat pentru că vreau să lămurim niște chestiuni legate de secretele de serviciu ale administrației prezidențiale și ne-ar ajuta niște informații din trecut, nu numai cele din prezent. Ne-ați putea spune dacă la sfârșitul mandatului dumneavoastră ați lăsat la Cotroceni vreo, decizie internă sau vreo lege, știți de vreo lege care să fi permis secretizarea costurilor pe care le presupuneau deplasările dumneavoastră în străinătate?
Doamnă, nu exista nimic secretizat în deplasări. Se făcea publică lista cu delegația care mă însoțește. Unde merg, avionul avea de cele mai multe ori toată presa acreditată la Cotroceni. Deci, prostia asta că secrete deplasările președintelui intră în ciclu Băsescu e de vină. Dar în niciun caz costurile de deplasare ale președintelui României nu au fost vreodată secretizate. În mandatele dumneavoastră la asta vă referiți, cred. În mandatele mele. Iată deci o primă fisură în argumentele actualului președinte. Administrația Iohannis nu a moștenit, ci a inițiat secretizarea costurilor de deplasare pentru președinte. De altfel, Palatul Cotroceni ne-a scăpat la un moment dat și confirmarea oficială. Regulile de secretizare valabile și azi în administrația prezidențială au fost stabilite în 2018, așadar la aproape 4 ani după ce Claus Iohannis a devenit prima oară președinte. La acel moment avea deja câteva drumuri cu avioane private la activ, doar că la început politica externă l-a preocupat marginal. În afara țării, președintele mergea mai ales spre Bruxelles. Abia anul trecut, după pandemie, a început să survoleze întreaga lume în avioane VIP. Și mai mult, a secretizat costurile pentru toți anii în care a fost în funcție. Noua realitate e așadar suprasecretizarea, ba chiar suprasecretizarea retroactivă. A fost ea însă dictată de o lege, cum spune Claus Iohannis? Ca să răspundem la această întrebare, vă mai cerem o doză de atenție, pentru că afirmațiile unui politician, fie el și președintele țării, trebuie verificate înainte de a fi crezute. Și ca să le verificăm, am continuat să punem insistent întrebări președinției, dar la întrebări simple și clare precum cine, când și după ce criterii a decis să secretizeze costurile deplasărilor prezidențiale, n-am primit multă vreme niciun răspuns. Am rămas cu senzația că administrația prezidențială își dorește mai degrabă să ne bage în ceață, în loc să explice deschis procedurile după care funcționează. Am reținut totuși trimiterea repetitivă la articolul 7 din Standardele Naționale de Protecție a Informațiilor Clasificate și am mers mai departe pe acest fir. Acest paragraf descrie felul în care sunt clasificate informațiile secrete de serviciu, nu doar în cazul președinției, ci în cazul oricărei instituții din România. Pe scurt, conducătorul instituției stabilește o listă cu categorii de informații secrete de serviciu, ținând cont de câteva criterii. O condiție esențială ca o informație să fie secret de serviciu e aceea ca divulgarea ei să prejudicieze interesul instituției respective. E încă incert cum ar putea prejudicia interesul președinției faptul că opinia publică ar afla la întoarcerea în țara președintelui cât a costat zborul său plătit din bani publici. Dacă nu cumva în administrația prezidențială actuală, interesul instituției e confundat cu interesul persoanei președintelui, a cărui imagine publică poate avea într-adevăr de suferit. Dar să ne întoarcem la cel mai important detaliu din legea privind protecția informațiilor clasificate. Informațiile secrete de serviciu se stabilesc de conducătorul instituției, ceea ce înseamnă că în cazul administrației prezidențiale această atribuție îi revine președintelui Claus Iohannis. Și totuși am evitat să tragem noi înșine tranșant această concluzie, așa că am revenit la Cotroceni cerând în scris cea mai banală lămurire. Cine conduce instituția prezidențială? Iar răspunsul a fost ocolit și neașteptat. Lista cu informații secrete de serviciu a fost aprobată prin ordin emis de domnul George Vladimir Duhan, consilier prezidențial. Așadar, un fost asistent parlamentar adus din anturajul PNL semna un ordin de importanță deosebită pe când avea doar 34 de ani și o scurtă experiență în administrația prezidențială. Nu e clar cum a ajuns un consilier să exercite o atribuție care îi revine prin lege conducătorului instituției prezidențiale, dar e cel puțin absurd să credem că acesta poate lua o decizie atât de importantă fără consultarea și fără acordul președintelui. Cred că ar fi chiar culmea. Iar acum să tragem câteva concluzii. Prima și cea mai importantă e că afirmația prezidențială "așa e legea" se dovedește a fi falsă. Legea protecției informațiilor clasificate nu impune secretizarea costurilor de zbor în deplasările oficiale, ci numai existența unei liste cu tipuri de informații, o listă stabilită chiar de șeful instituției. A doua concluzie derivă chiar de aici. Dacă șeful instituției stabilește ce e secret de serviciu, tot el poate decide și desecretizarea unei informații de acest fel.
Legea pe care Klaus Iohannis insistă că o respectă cu strictețe îi dă șefului instituției prezidențiale această putere și trasează în plus o obligație directă, aceea de a-și pune în clar numele și semnătura la finalul fiecărui document clasificat ca secret de serviciu. Nu poate, deci, ajunge secret de serviciu decât o informație aprobată prin semnătura sa. În aceste condiții, Klaus Iohannis nu se mai poate eschiva în fața discuției despre costurile călătoriilor sale, decât dacă nu cumva a renunțat, fără să ne anunțe, la postura de conducător al administrației prezidențiale în care a fost ales. Eu cred în democrație și libertate. Cred în politica făcută cu seriozitate și respect pentru oameni. Cred în lege și corectitudine. Veți avea în mine un președinte care vă respectă, care vă reprezintă cu decență și care vă prețuiește.